Bună ziua tuturor! Eu sunt Meme, bine ați venit și ca de obicei voi fi ghidul vostru prin navigarea energiei în curs. Vă mulțumesc că sunteți aici cu mine și vă rog să țineți cont de faptul că mesajele s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea. Este o energie colectivă la care câteodată ne aliniem, câteodată nu, unii cu ceilalți. Și drept urmare luați doar mesajele care vă ajută și vă avantajează pe voi în buna desfășurare a vieții. Haideți să vedem despre ce este vorba aici. Voiam să vă spun înainte de toate, să știți că energia este una singură, nu există mai multe energii, există vibrație și frecvență, da? Frecvența tuturor lucrurilor care există și vibrația este modul nostru de a ne alinia la acele frecvențe care deja există, adică binele, rău, iubirea, dragostea, banii, casa, etc. Totul în jurul nostru este energie, dar este energie condensată, da? Energie din planul eteric, condensată în planul fizic la masă subatomică, adică niște chestiuțe așa mici care creează biroul pe mine, pe voi, copacii și așa mai departe. Bun, totul în jurul nostru este electric și magnetic. Cam asta este principiul creației. Ce s-a întâmplat de-a lungul anilor, de-a lungul secolelor, miilor de ani? Societatea în care noi trăim a slăvit masculinul. Nu vorbim de bărbat, ci de energia masculină. De ce? Pentru că energia masculină nu este cea care creează, pentru că energia masculină nu este cea care poate da naștere unor lucruri noi cu bună știință, da? Cineva acolo în societate cumva a dorit controlul. Nu intrăm în discuții mai mult în această direcție. De ce credeți că de-a lungul anilor tot citim mituri, povești, cum că vrăjitoarele făceau și vrăjitoarele? Nu există conceptul de vrăjitoare, există conceptul de energie feminină. Au existat femei de-a lungul timpului, da, care au știut să acceseze energia feminină și să dea naștere, să fie intuitive, să acceseze planul energetic, da, prin forța din noi care se află în noi toți, să-și acceseze abilitățile care nu sunt prinse în capcană, pentru că noi trăim într-un sistem capcană, într-un sistem pur masculin în care priviți în jur, doamnele spun că se pot descurca singure. Da, nimic greșit în asta, însă noi oameni buni suntem concepuți să fim yin-yang, masculin și feminin. Și atunci, cumva, dacă întreaga creație este concepută din 1 și 2, din masculin și din feminin, cum am putea noi să ajungem la bunăstare singuri? Păi am putea prin a integra aceste două laturi ale noastre, masculinul și femininul. Dar în egală măsură, dacă tot există 1 și 2, clar că ne este mai bine în uniune cu cineva, în parteneriat cu cineva. Am ținut să aduc aceste mențiuni, așa, pur informativ. Poate vă ajută, de ce nu? Nu mă poziționez ca un învățător aici, ci doar împărtășesc și vă spun că energia masculină de-a lungul anilor a lucrat mult pe programare, da? Pe a spune și a nu da de ales oamenilor în viața lor să facă anumite lucruri, prin a ne inhiba capacitatea de a crea altceva mai bun pentru viața noastră. Ei, poate această informație vă ajută și poate lăsați și energia feminină din voi să lucreze și să creeze lucruri frumoase pentru voi. Ce avem aici? Validare, cuvinte frumoase, apreciere. Iată, poate din partea unei energii masculine. În egală măsură, ce mai văd aici, corelat cu mențiunea mea anterioară, este că poate ați fost supuși așa unor evenimente recente sau în viața voastră nu ați avut de ales decât să vă descurcați singur în toate cele. Și ați rămas prinși într-o energie masculină foarte puternică. Dar aici avem numărul 25, care este compus din
2 femininul și 5 care înseamnă omul și schimbarea din om. Iar împreună dau 7, integrarea ambelor emisfere cerebrale, integrarea ambelor direcții, și a masculinului și a femininului. Atunci când ambele sunt integrate și aliniate, noi primim validare, adică ne simțim bine în pielea noastră și implicit universul ne lasă, sau nu că ne lasă, că nu ne lasă niciun univers, noi accesăm frecvențele binelui, a lucrurilor bune, conform modului nostru de a gândi, da? Sau a experienței, sau a educației, sau mai știu eu cui, le accesăm, avem acces la ele. Și iată că primim cadouri, atingem bunăstarea. Cum? Păi prin intenție, dragilor, pentru că 2 cu 5 fac 7, aici energia feminină ne duce la schimbare, ne împinge să ne schimbăm prioritățile către aliniere, da? Ca să stăpânim planul fizic 8, ca să ne fie bine în planul fizic. Vedeți cum se arată simbolurile astea? Cum funcționează? Uite, lucruri bune aici vă întâmpină. Din energetic, pentru că trebuie să scăpați, iată, din energetic vi se împinge în față frecvența abundenței, înlăturarea stării de a nu avea, a sărăciei emoționale, a sărăciei materiale, a lipsurilor și a lipsei. 3 este cifra planului eteric, unde există electric și magnetic. Și aici 7 înseamnă omul integrat, omul înțelept și omul intuitiv deopotrivă, masculinul și femininul. Și v-am spus că din eteric noi suntem programați în masculin, în a nu putea ieși din starea asta de sărăcie și de lipsă, prin a nu putea materializa mai mult pentru noi. Dar uite că putem. Uite că putem. Uite că avem puterea să o facem. Ia uitați că avem puterea să o facem. Cum? Prin 11, prin liberul arbitru, prin alegerea noastră proprie. Și ia uitați ce scrie aici. 777. Prin alinierea energiei feminine cu cea masculină. Prin înțelegerea conceptelor universale. Prin accesarea unei conștiințe înalte. Voi puteți, oameni buni. Dar toți am fost privați de educație în această direcție. Dar trăim niște momente în care este indicat să ne trezim. 11 este codul liberului arbitru din creație. Abundența aceasta și prosperitatea asta, monedele de aici, înseamnă stăpânirea planului material. Adică să ne creăm viața așa cum mai bine vrem, cum ne este mai bine. Să încetăm cu sabotajul. Ce este greșit în 1-9 aici? 1 cu 9 fac 10. 1 plus 0 fac 1. Adică trăim într-o societate masculină. Și ce este greșit în asta? Numărătoarea se face de la 0 la 9. Nu de la 1 la 10. Adică de la 0, de la energia feminină care a născut tot ceea ce există. Prin intenția masculinului, evident, aliniat. Deci vi se arată, dragilor, aici o oportunitate fabuloasă să intrați în puterea voastră de magicieni. Voi sunteți magicianul aici. Voi sunteți magicianul. Nu știu cui mă adresez astăzi, dar energia pe care am accesat-o mai devreme, în timp ce îmi făceam ordine pe birou ca să văd ce set de cărți îmi transmit mesaje astăzi, a fost aceasta. Am ajuns la un final. Toți. Și eu incluzându-mă.
Putem accesa abundența, prosperitatea, starea de bine la orice nivel. Este necesar să ne eliberăm de starea de lipsă. Lipsa nu face decât să genereze gol. Iată, societatea masculină, care spune că doar așa putem. Putem prin programare și prin subordonare, însă energia feminină spune nu. Nu prin subordonare. Pentru că avem liber arbitru să facem tot timpul ce credem că este mai bine pentru noi. Noi materializăm. Da? Noi materializăm în planul fizic cu astea două mâini. 1/3 în tarot simbolizează moartea, transformare, da? Trebuie să aducem și energia feminină aici. Atunci când energia masculină înțelege că este nevoie și de feminin aici. Când ajungem la înțelepciune. De fapt, când vedem că, da, pentru că aici este un om matur, aici este un om tânăr. Când vedem că nu mai putem, da, nu mai putem de lipsă. Trebuie să încheiem această lipsă ca să accesăm abundența. Dar prin a înțelege că noi avem puterea să o facem. Vedeți că e numai masculin pe masă. De unde era eu să știu ce iese? Ia uitați. 3 și 3. Este ca și când, dragilor, suntem constrânși așa de societate să nu producem nicio schimbare, să încasăm și să acceptăm lucrurile care ni se duc, care ni se dau. Nu. Nu este un moment bun, pentru că 33 este o cifră maestră. 33 este cifra maestrului din nou, din noi. Da? Este o cifră spirituală, este o cifră care ne spune că noi avem puterea, că noi suntem propriul nostru maestru. Cine are întrebările are și răspunsul. Dacă voi aveți o întrebare, voi veți găsi calea să rezolvați, nimeni altcineva. Și societatea se îngrijorează pentru ce? Pentru uniunea masculinului cu femininul. Pentru că așa noi devenim forțe. Noi devenim magicieni, umblători, care spargem tiparele sociale actuale. Știu, este o etalare atipică, dar dacă așa mi-a venit mesajul, așa transmit. Cine sunt eu să mă opun? Într-o notă foarte pământeană, avem aici așa. Poate din cauza unor lipsuri materiale care v-au ajuns ca un cuțit la os, ați ajuns și la discuții, și la certuri, și la lupte în această relație sau într-o relație. Ei, dacă se aplică acest scenariu vouă acum, nu este necesar să vă îngrijorați, pentru că veți găsi o soluție să găsiți și să umpleți golul despre care vorbim, astfel încât relația voastră să funcționeze bine. Însă fiți atenți că unii dintre voi ați făcut niște contracte, aveți niște contracte, poate niște credite, poate niște promisiuni care vă îngrijorează aici, care vă dau bătăi de cap cu gândul că voi nu vă puteți ține de promisiuni. Eliberați-vă și de acest gând, da? Lăsați energia feminină din voi să găsească soluții, să găsească puterea de a crea, pentru că situația în care vă aflați voi este la final. Nu are cum să continue mai mult de atât. Dacă vreți, mai la fundul sacului nu aveți cum să ajungeți decât atât. Se schimbă situația. Uite, steaua. Se schimbă situația, da? Veți găsi, prin energia feminină, veți găsi puterea în voi să, așa, manifestați ceva, o soluție care să vă ajute să vă realiniați, da, la starea de abundență, la starea de bine, la starea de prosperitate.
Pentru unii dintre voi, aici există un mariaj care s-a întrerupt cu divorț, care v-a lăsat așa cumva pe gânduri, da? Erați într-o relație stabilă de lungă durată, poate nu sunteți la prima tinerețe și atunci nu înțelegeți de ce lucrurile s-au întâmplat acum, de ce un om matur poate să se poarte atât de copilărește, da? Pentru unii dintre voi, într-o notă chiar tristă, poate unii dintre voi ați rămas fără partenerul vostru de o viață care a părăsit planul fizic și asta vă produce o tristețe nemărginită și vă simțiți singuri, pustiți și nu ne ajutorați, ne împliniți și înțeleg de ce. Avem aici, iată, numai arcane majore, justiția, o poveste care, un ciclu karmic, pentru că noi trăim în cicluri. Karma înseamnă o cauză și un efect, deci o cauză din trecut acum vine către voi, prezentând un efect favorabil vouă. Adică situația se îmbunătățește și vă veți elibera de această stare de lipsă. Bineînțeles, cu soarele. Cu soarele. Dragilor, lăsați energia feminină din voi să vă ducă, să vă poarte, lăsați intuiția, lăsați încrederea aceea în forțele proprii să vă poarte, pentru că există soluții. Da? Pentru unii dintre voi, divorțul acesta este cea mai bună soluție de a ieși din capcana acestei situații, acestui sistem care ne programează să credem că dacă divorțăm, am eșuat, da? Am eșuat. Nu. Pur și simplu se întâmplă și trebuie să privim înainte. Dama de spadă privește înainte, dama de spadă știe ce vrea și spune ce vrea. Această ruptură, această finalitate, să știți că vă dă bătăi de cap. Momentul în care sunteți, poate, deci faptul că v-a ajuns, cum am spus, cuțitul la os, vă strânește atât de tare și creează în voi atât de puternic un conflict, încât nu vedeți nicio soluție. Opriți-vă din luptă. Orice, în general, uite, când pui presiune pe ceva, da? Când două forțe se opun, ele își rezistă reciproc. Dacă eu împing aici cu pumnul în palmă, opun rezistență. Dar dacă eu iau palma, unde se duce pumnul? Nu mai are unde să se ducă. Se duce în gol. Dispare. Așa și voi aici, dragilor. Nu mai rezistați. Lăsați lucrurile cumva în voia lor. Uite, avem dama de spadă aici. Și 7 de spadă. Conflict. Vedeți că nu știți ce să faceți. V-a ajuns cuțitul la os, dar situația se echilibrează. Se echilibrează. Pentru că vine liniște către voi, vine bucurie către voi, vine iubire către voi. Energie feminină. Succesul vine către voi. Oricare ar fi povestea din spatele etalării astăzi pentru voi, dragilor, să știți că ieșiți învingători din povestea asta. Ca să ieșiți învingător, întâi trebuie să renunțați la mai opune rezistență. Și în al doilea rând, ca să ieșiți învingător de aici, trebuie să lăsați energia feminină din voi să curgă lin, ca să echilibreze câmpul vostru electromagnetic, să puteți vedea lumina, să puteți intra în forța voastră, să puteți înlătura conflictul, să puteți păși către progres. Ce mai avem aici ca sfat? Liniștea. Recunoașteți echilibrul din viața voastră, iubirea, blândețea, prin a vă calma sufletul. Păi uite, exact ce am spus. Renunțați la conflict, renunțați la a mai opune rezistență. Da, și încă o carte și încheiem. A căzut. Bucurie.
bucurie, fericire, joacă, împlinire, să ne bucurăm unul de altul. Dacă nu aveți un partener acum alături de care să simțiți toate lucrurile astea, echilibrul dintre energia feminină și energia masculină vă va ajuta. Ce înseamnă echilibrul acesta? Păi gândul că pot și forța să o fac. Energia masculină, da? Faptul că fac ceva este energie feminină, pentru că ea naște. O pisicuță, intuiția. Uite, să credeți în iubire, da? Într-o iubire pură. Uite, paradisul, veți fi bine. Vi se întinde mâna de sus, da? De jos, din eter. Sufletul vostru vă ajută acum să ajungeți la starea de frumusețe și la starea asta de împlinire, la soare, la stea, la cadoul acesta, la împlinire, la pace, la uniunea dintre cele două energii sau la uniune în planul fizic. Cam atât pentru voi, dragilor. Vă mulțumesc tare mult că ați fost și astăzi alături de mine. Vă doresc multă, multă, multă liniște și pace și să reflectați un pic la cele spuse, din nou, nu din postura unui profesor, ci din postura unui om care, nu știu, poate s-a trezit, poate a înțeles, cine știe. Vă mulțumesc și să fiți bine. Pa, pa!